Tata, ce muzică asculti tu? Îți plac manelele? Ia! Oprește. Dă eu paila. Tata, îți plac manelele ție? Ia zi tu. Îți plac manelele? Nu-ți plac? Nu-ți plac. Și nu? Dar muzica old trap îți place? Ia, îți place, tati, muzica old trap? Mă. Eu. Uite ce fericire, băiat! Doamne! Tata! Îi lucesc ochii! Da, tata! Tu știi manelele? Îți place manelele? Îți place manelele? Îți place? E cu bas, tata, dar nu e manele. Nu-ți place manelele? Nu-ți place? Bubeți Ivane. Asta îți place ție? Doamne, uite-te. Și? Și se uită la el de parcă îi mulțumesc, nu știu. Aoleu! Sus!